Înainte de a lăsa mulți ca numele Domnului nostru Iisus Hristos să fie lăudat din veșnicie în veșnicie. Este vorba de un doctor care nu credea în Dumnezeu, a manifestat poezia de 1 săptămâni, dar mulți n-au auzit-o. Și am dorit să o sunt de toți. Să se seamă Domnul nostru Iisus Hristos. Undeva într-o căsuță, când eram odată eu, se vorbea despre un doctor ce nu credea în Dumnezeu. Într-o zi când sta la masă și citea dintr-un roman, iată vede lângă dânsul, intră un copil sărman. Aleluia! Mama mea e bolnavă și tăticul a murit. Iar eu, fiindcă sunt mai mare, după leacul am venit. Doctorul, domnule doctor, fieți milă, că suntem copii orfani, dacă moare și mămica, ce ne facem noi sărmani? Doctorul se înduioșează, de la masă se ridică și cu gândul tot la carte greșește și dă altă sticlă. Bucuros copilul fuge la mămica lui bolnavă, neștiind ce-i duce mâna în sticluța lui potravă. Doctorul cum îl petrece cu privirea pe sărman, se întoarce iar la masă și citește din roman. Dar deodată se învioară, de la masă se ridică. Oare ce medicamente i-am pus la copil în sticlă? Când zărește el sticluța, inima i s-a oprit. Ah, ce bine m-am făcut! Vai de mine, ce-am pățit! N-am să mai ajung copilul și-a fugit la lui mamă, dacă gustă din sticluță, va muri de bună seamă. Atunci, plin de disperare, înspre cerul i-a strigat și cu ochii plini de lacrimi către Dumnezeu striga. Dacă e divinitate, dacă este Dumnezeu, să asculte rugăciunea, glasul sufletului meu. Fă-o să ne ajungă la mămica lui bolnavă, copilașul care duce în sticluța lui o travă. Dar deodată ușa se deschide, copilașul cer cu sticla și cu ochii plini de lacrimi îi arată mâna goală. Domnul doctor, eu din fugă am fugit și am spart sticluța. Fiți milă și dăm alta să nu moară mămicuța. Doctorul de bucurie sărvește graba mare și petrece cu privirea copilașul în plecare. Și-a plecat apoi genunchii, fruntea până la pământ și cu un gest de umilință s-a închinat Domnului Sfânt. Recunosc acum că este sus în cer un Dumnezeu. Vreau să fiu și eu de acum un mic slujitor al Său. Amin. Fiți binecuvântați.